Nu mai pot să prind în palme gândurile frumoase, să le ajut să crească, să devină realitate, de parcă un copil rău ar sta ascuns în mine și când îi se năzare, se plânge că e nemulțumit, îmi strigă, hei, încetează să visezi. Mă văd într-o căsuță, la munte. O căsuță unde soarele zâmbește dimineața la fereastră. Bate cu degete de lumină în geam. Unde noaptea îmbrățișează tihnit pădurea, muntele. Unde un foc râde vesel în seri de toamnă liniștite. Stau într-un fotoliu și îl privesc, îmi mângâie obrajii, mâinile, iar căldura lui mi se infiltrează în corp și mă simt vie, mai vie decât oricând, ca un pulsar de fericire. Alături am o carte, miroase a scorțișoară și a iubire. Tu mă privești zâmbind. Un cățeluș doarme pe picioarele mele, acoperindu-le cu blănița lui ca un fuior de lână. Îi simt fiecare respirație. Pe masa joasă și veche se odihnesc printre frunze arămii câteva castane culese de tine din pădure. Au în ele freamătul verii, așa cum le răsfață flăcările care se preling pe coaja lor. Mobila pocnește surd în răstimpuri. Mi-e cald, mi-e bine de noi. Hai să culegem mâine conuri de brad, îmi spui. Și aud pădurea foșnind sub pașii noștri. Ia-mă de mână, răspund, și hai acum, afară, în noapte, să privim cerul. Undeva, un copil nemulțumit doarme. A toamnă a noi. Interpretare Adina Vercea.